Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest podcast este inspirat de programul Deschidem Vinul Românesc, program național dezvoltat de Carrefour România. Deschidem Vinul Românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Suntem la Jidvei, mai exact în castelul Betrenhaller din cetatea de Baltă și am un invitat cu adevărat special. Alături de mine este proprietarul cramei sau cramelor Jidvei, Claudiu Necșulescu. Bine ai venit la Wines of Romania podcast și mulțumim pentru găzduire și pentru ospitalitate de care ne bucurăm de fiecare dată când ajungem aici. Sigur, în primul rând, ar trebui să încep și eu printr-un bine ați venit la castel și la Jidvei, dar respectând introducerea ta făcută, te felicit pentru proiectul pe care l-ai inițiat și zic eu că este un proiect curajos și demn pentru ce înseamnă viticultura astăzi în România. Mulțumesc din tot sufletul. Cu atât mai mult cu cât mulțumesc și pentru încrederea de care ați dat dovadă și de susținerea succesului vinului românesc la nivel internațional și poate ar trebui să încep tocmai cu acest lucru. Nu sunt mulți producători care exportă. Și având în vedere dimensiunea, succesul și istoria de care dați dovadă, nu o să vă întreb cât exportați sau succesul din punct de vedere a exportului, o să vă întreb care este țara care vă oferă cea mai mare satisfacție, nu din punct de vedere economic, dar atunci când vine vorba de a exporta un vin românesc. Sigur că cele mai mari satisfacții poate te va surprinde, dar au venit de pe piața Japoniei. Deci piața Japoniei a fost și este o piață deosebit de provocatoare, având în vedere, chiar dacă nu discutăm de un consum tradițional de vin, dar de oameni cu un nivel de instruire peste medie și acceptabilitatea pentru a degusta vinuri nu neapărat din ce înseamnă țările consacrate. România are acest handicap că trebuie să-și recâștige poziția și statutul de țară viticolă și aici probabil că sunt multe lucruri de făcut până vom reuși să aducem în conștiința internațională faptul că România chiar este o țară viticolă și discutăm de o cultură a piței de vie de mii de ani. Mie îmi place tot timpul să fac legătura cu Georgia, deci probabil că discutăm între 3-4 mii de ani de cultura viței de vie. Ceea ce spune foarte mult despre potențialul și, în primul rând, și despre ce a însemnat vița de vie pentru poporul român. Apropo de poziționare, nu pot să nu te întreb. Dacă vinul românesc ar fi recunoscut ca un brand de țară pentru România, ce ar avea de câștigat consumatorii de vin din întreaga lume sau producătorul de vin? E provocătoare întrebarea mea. Da, dar nu e lipsită de sens și chiar putem dezvolta pe zona asta mai multe direcții în care am avea mult mai multe de făcut pentru a redobândi acest statut de țară viticolă. Mi-e greu, n-am marșat niciodată strict ca vinul brand de țară. Nu, noi trebuie să facem din vin un standard în asta. Și că brand de țară e greu de gestionat afirmație. Și în competiție cu foarte multe alte sectoare în care pot fi la rândul lor, să zic, legat de pondere și de dimensiunea business-ului și a implicării, pot fi mult mai puternice. Dar vinul, când discutăm de tradiție, de istorie și poate sunt puține sectoarele unde, într-adevăr, putem spune noi am fost printre primii în lume care am cultivat vița de vie. Aici chiar avem de lucru. Ceea ce este foarte important și asta încercăm prin structurile asociative și prin structurile
de certificare, să creăm un program unitar și să comunicăm unitar. Au fost foarte multe acțiuni întreprinse de diferiți jucători din piață, de producători de vinuri, care, chiar și Jidvei, au avut proiecte de sine stătător, care e clar că nu au dat rezultat prin faptul că te pierzi în marea de masă sau în piața mondială, internațională. Deci, ca țară viticolă, trebuie să discutăm pe întreg sectorul. Asta încercăm să facem. Sperăm ca 2023 pe nou PAC să reușim să dezvoltăm un program coerent în care să fim implicați toți jucătorii din piață și să dovedim într-adevăr și că avem conștiință, că avem unitate și putem face lucruri frumoase pentru sector. Ai zis mai devreme și business și tradiție. Nu pot să nu te întreb, așa cum le-am întrebat și pe Ana și pe Maria, fiicele tale, care este diferența între un business de familie și un business tradițional din punctul tău de vedere? Acum, în lumea vinului, dacă ne uităm chiar și la nivel internațional, deci businessul de familie s-a păstrat. Deci, dacă pe distilate sau pe alte băuturi, acolo discutăm clar de business-uri, știu eu, corporate și asta, în marea majoritate în industria vinului, sunt afaceri de familie. E un lucru remarcabil pentru că vinul niciodată nu poate fi disociat de suflet. Până la urmă, e o băutură a sufletului, un balsam pentru suflet, pentru inimă și atunci, clar, trebuie să pui suflet. Sufletul este generat de familie și de toate valorile pe care le generează conceptul de familie și ideea de familie. Iată de ce poate... De asta și fetele, sper, și cel puțin și ele își doresc să urmeze aceleași valori pe care le-am inoculat de-a lungul timpului, pe care le-am primit și eu de la părinții mei și la fel încerc să le transmit și lor și personal sunt mândru de prestația lor și de abnegația și dorința lor de a prelua și de a duce mai departe aceleași valori. Ați vorbit efectiv aceeași limbă, atât tu cât și Ana și Maria, pentru că în podcastul pe care... Numai că mi-ai luat interviul ceva mai... Da. A fost o sincronizare perfectă, cu atât mai mult cu cât spunea, cred Ana, dacă mi-aduc bine aminte, nu vorbim de echipa Jidvei, vorbim de familia Jidvei, pentru că efectiv oamenii, angajații sunt o familie pentru noi, pentru că este una dintre valorile pe care le-am primit de la tata, de la familia noastră, de la bunicul nostru, spuneau, iar fără de care nu putem face ceea ce facem astăzi atât de bine. Cred că astăzi ai avut șansa să surprinzi în mod direct că această sintagmă familia Jidvei nu este goală de conținut și entuziasmul și, cum să spun, abordarea asta și dragostea cu care au venit oamenii astăzi, într-o zi geroasă, într-o zi în care practic nici o mâță n-ai scoate-o afară. Asta, iată că oamenii și familie Jidvei au fost astăzi prezenți și cu zâmbet, dar nu știu dacă ați citit expresia fețelor, chiar dacă afară era frig, oamenii erau deschiși și chiar entuziaști prin ceea ce făceau astăzi la recoltatul strugurilor pentru Ice Wine. Nu doar le-am citit expresia, dar am și vorbit cu ei, pentru cei care... Asta nu mai știu ce ați... Au vorbit frumos, au vorbit bine și așa cum spuneam mai devreme, cu drag. Nu doar pentru că sunt plătiți să facă ceea ce fac, dar sunt o persoane care de 5-6 ani în fiecare an vin cu aceeași deschidere, cu aceeași satisfacție și entuziasm să participe la succesul vinurilor și a poveștii Jidvei până la urmă, pentru că vinul fără poveste e doar un vin, doar un lichid. Pentru cei care sunteți acasă și ne urmăriți și știu că sunteți curioși, ce s-a întâmplat astăzi dimineață? La ora 6:30 eram în via, așteptam să crape de ziua, așa cum se zice, ca să se culeagă
strugurii înghețați necesari pentru producția de ice wine. Neapărat să urmăriți materialul, este ceva senzațional, de poveste, de bază, merită. Și dacă tot aveți timp, luați și o sticlă de ice wine, savurați-l în timp ce vă uitați la materialul pe care noi l-am pregătit astăzi dimineață. Apropo de angajați și de oameni, aveți o plantație, aveți atât de multe hectare, îmi dau seama că nu este ușor, oricât de faini sunt oamenii pe care aveți alături, dar ce înseamnă sau cum reușiți să aveți angajați atât de devotați, de faini și să-i și păstrați, că e destul de dificil astăzi, mai ales vremurile pe care le trăim. Care este secretul unui angajat? Aș porni de la o definiție sau ceea ce stă la baza conceptului de familie și deci respectul față de oameni, în primul rând. Și implicarea mea, eu, dacă vreți, și împreună cu tatăl meu am stat cu certitudine mult mai mult la Jivei decât am stat acasă. Este, cum să vă spun, o plăcere să trăiești printre oameni frumoși, oameni care te privesc în mod deschis și corect și cinstit. Pentru că altfel, probabil că, indiferent de valorile pe care le ai, n-ar avea niciun sens dacă nu reușești printre oameni să-ți găsești locul și să fii respectat și să respecti oamenii. Deci, pornind de aici, sigur, respectul însemnând și o implicare în rezolvarea tuturor problemelor lor familiare în asta, dar și spiritul de echipă și de a trage în aceeași direcție pentru a aduce Jidvei acolo unde este locul și a-l păstra pe acel prim loc. Au fost dimineață 500 de oameni și 11 hectare cu tramine roz pe care familia Jidvei le-a cules și le-a pregătit. Doar 11 hectare au fost dimineață, dar voi administrați peste 2500 de hectare. Da. Este un număr impresionant pentru oricine în lumea întreagă. Nu pot să nu te întreb, Claudiu, care sunt provocările sau, totodată, care sunt avantajele administrării unui număr atât de mare de hectare? Avantajele. În primul rând, din punctul meu de vedere, eu definesc producătorul de vinuri acela care produce vinuri numai din struguri obținuți de el și gestionați în mod corect pe tot parcursul vegetației. Nu este un avantaj. Nu este modelul cel mai simplu de business. Fără să dăm nume, avem cel puțin 2 exemple care, din punct de vedere management și performanțe financiare, sigur stau mult mai bine decât stă grupul Jidvei. Pe termen lung, sper să fiu eu cel câștigător. Pe termen scurt, avem cel puțin 2 care sunt într-o altă poziție. Numai că așa am construit, așa am gândit. Deci provocarea și a fost de la bun început să reușesc să întreaga cantitate de vin să fie produsă și gestionată de noi. Mai mult, noi am mers până acolo încât și butucii de vin și butașii sunt produși la noi și plantațiile bază sunt la noi și palierii și încercăm să fim complet integrați în asta și să gestionăm foarte bine în așa fel încât să nu avem surprize. Dacă la început primele plantații le-am înființat cu material săditor adus din Franța, nu întotdeauna rezultatele au fost cele așteptate. Asta m-a și determinat să investesc și să avem astăzi, aș spune, cea mai mare școală de viță din România. În asta și ne ajută foarte mult să facem și să selectăm material săditor în funcție de nevoile și de amplasamentele pe care urmează să înființăm plantațiile de viță de vie și, sigur, și legat de structura soiurilor, deci să avem clone care să fie verificate, aclimatizate zonei. Deci
Mai devreme de gândire pe termen lung, ceea ce se reflectă din punctul meu de vedere și în investițiile și în viziunea pe partea de enoturism. Și nu mă refer doar la castelul pe care l-ați renovat atât de frumos, dar și toate experiențele de care iubitorul de vinuri și de România și de frumos poate să aibă atunci când ajunge la Jidvei. De ce? Care este obiectivul pe termen lung atunci când vine vorba de enoturism? Da, acum cunoști foarte bine că sunt zone viticole, în mod special din Franța, dar și Italia, chiar și Spania a reușit să dezvolte enoturismul foarte mult, dar sunt zone de adică activități conexe enologiei, care generează la ora asta în Bordeaux veniturile din activitățile conexe sunt mai mari decât veniturile din vânzarea vinului. Deci e clar că pot genera în primul rând o consolidare a imaginii producătorului de vin, plus faptul că ambientul în care poți lua contact cu un vin e foarte important. Știi foarte bine că e atât de diferit același vin degustat în medii diferite, deci clar valorile de apreciere și sunt total diferite. Ori crearea cadrului în care să ai această comunicare în primul rând, cu tradiția și cu tot ce înseamnă, ce vine din secole în urmă, e foarte important pentru a da valoare vinului și a-l pune în adevărata valoare. Spuneai mai devreme că îi trebuie și o poveste, da? Deci așa este și enoturismul poate deschide această valoare suplimentară a vinului care stă din povestea lui și... Jidvei, din punctul meu de vedere, este un lider de piață în lumea vinului în România și având în vedere experiența foarte generoasă pe care o ai, nu știu de cât timp activezi, dar cel puțin de 30 de ani sigur activezi în lumea vinului, mai există loc pentru aventuroși care aleg să intre în lumea vinului ca producător de vinuri în România? Da, nu cred că e un sector închis și sigur că probabil că ceea ce trebuie curaj și răbdare. Deci este un business care nu poate fi să porni de la ideea că am investit astăzi și peste un an sau peste 2, peste 3. Gândiți-vă că de la a gândi o plantație viticolă până a reuși să recolteze, îți trebuie minim 5 ani. Da? Ca să nu mai pun ce mai înseamnă și vinificație și, pe urmă, în piața vinului știi foarte bine că cel mai ușor e să vinzi primul container sau prima sticlă. Problema e când o vinzi pe a doua sau al doilea container. Aia este. Abia atunci poți avea garanția că, într-adevăr, ai câștigat un client sau o piață. Deci trebuie foarte multă răbdare, sunt bani foarte mulți de investit în asta și cred eu că în primul rând îți trebuie dedicație să-ți placă și să nu o faci doar dintr-o chestie de bon ton așa. Cunoaștem foarte multe exemple în piață care ele, dacă le-ai luat așa să le scuturi un pic, sunt clar faliment curat în asta, marea majoritate, dar e o chestie de bon ton, am și crama mea, am și vinul meu, deci nu toți reușesc să facă într-adevăr un business. Avem exemple N, repet, în piață care, da, sunt de admirat pentru că până la urmă investesc în sectorul ăsta, aduc plus valoare sectorului, dar ele ca business nu sunt neapărat viabile. Trebuie timp. Asta este categoric. Și de multe ori e valabilă expresia dă-i timp timpului. Cu atât mai mult. Dacă ar fi să dai timp înapoi, ai schimbat ceva și dacă da, ce? Că sunt multe.
Dar, în general, sunt omul care mă uit numai înainte. Dumnezeu să-l odihnească pe tatăl meu, întotdeauna spunea, bă, nu te uita niciodată înapoi, uite-te numai înainte. Asta încerc să insuflu și fetelor mele, în primul rând, să iasă dintr-o zonă din asta de perfecțiune, pentru că perfecțiunea nu este întotdeauna o virtute. Deci e mai bine să pornești și să încerci să corectezi. Sigur, pornirea să fie pe o direcție oarecum corectă, dar totul e să pornești. Dacă nu pornești și tot aștepți soluția perfectă, nu voi porni niciodată. Perfecțiunea nu există. Și e periculos dacă o aștepți și dacă lupți pentru ea. Da, deci... Nu o să te întreb dacă ai un mentor sau dacă ai avut un mentor, dar o să te întreb unde găsești inspirație. Acum, a fost o provocare că nu te întreb, dar dacă vrei să ne spui, cu atât mai mult. Foarte multe din valori le-am dobândit prin relația pe care am avut-o cu tatăl meu. Poate a fost un caz unic, aș spune, pentru că pentru mine tata nu a fost numai un părinte, a fost și partener de afaceri și, să zic, prieten și frate, eu fiind singur la părinți, deci absolut toate valențele le-a îndeplinit tata. Și poate ultima oară a fost tată. Pentru mine, cel mai mult mi-a fost ca un frate, cu care am putut să comunic și să împărțim toate problemele, și bune și rele. Întotdeauna cu el am avut deschiderea și am comunicat foarte bine. E lucru pe care nu știu dacă am reușit eu încă să-l transmit fetelor mele, chiar dacă sunt momente când simt că, într-adevăr, sunt deschise, și asta sunt momente în care, poate din dorința de a mă proteja sau nu simt la fel deschiderea pe care am avut eu cu tata. Eu cu tata chiar am absolut orice am discutat și toate le-am împărțit în asta. Dar sunt convins că și fetele, poate știu eu, și faptul că am fost distanțele astea destul de mari, nu întotdeauna am reușit să fim foarte apropiați și să găsim comunicarea cea mai bună. Dar pe zi ce trece simt din ce în ce o mai bună comunicare și ele, sigur, la momentul ăsta cunosc foarte bine și așteptările mele și valorile la care vibrez și sunt convins că vor urma în continuare același drum. Când am avut podcastul cu ele, spunea Ana cum își aducea aminte de lipsa tatălui acasă și că venea târziu și că lucra împreună cu bunicul lor și că le lipseai fetelor foarte mult, dar a pus-o a menționat acest lucru explicând sacrificiul și faptul că au înțeles cât de greu este acest domeniu și că fără sacrificiu nu reușești să ai rezultatele pe care ți le dorești. Ce business e nevoie cu atât de mai sacrificiu, mult. Dar aici a fost și, să zic, un pic efortul mai mare, pentru că la momentul când am preluat Jidveiul, situația nu era, adică îmi place să fac comparație, oricine ar fi citit rezultatele bilanțiale ale Jidveiului, ar fi zis, bă, în orice aș fi dispus să investesc, numai în Jidvei nu. Deci am avut și o oarecare nebunie. Aici chiar am avut multe dispute cu tatăl meu, tot el fiind un pic mai rezervat în potențialul acestui business. Eu am fost un pic mai hotărât și l-am pornit. Dar e clar că astăzi lucrurile sunt total diferite față de ce era acum 24 de ani, 23 de ani și ceva de când am preluat Jidveiul. Nu pot să nu-ți spun cât sunt de bucuroasă că am reușit să avem această conversație, acest dialog și în încheiere îmi doresc să îmi spui cum vezi viitorul vinului românesc. Da, viitorul vinului românesc. Eu zic că avem multe de spus în sectorul ăsta și
probabil că confortul pe care l-am avut în ultimii 20 de ani, industria vinului pe piața internă ne-a făcut un pic și mai, nu delăsător, dar ne-am focusat foarte mult pe imaginea de țară viticolă. Astăzi, cred că este momentul, având în vedere și investițiile care s-au realizat în ultimii 20 de ani, este momentul, așa cum spuneam, să dăm dovadă de conștiință a sectorului și să ne focusăm în a consolida și a face vinul românesc, într-adevăr, să strălucească pe toate piețele internaționale. Propun să ciocnim un pahar, să se adeverească toate vorbele pe care le-ai zis mai devreme. Cu tot dragul și vă mai așteptăm. Mulțumesc! Cu drag! Vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast este inspirat de programul Deschidem Vinul Românesc. Vă doresc sărbători frumoase, vinuri bune și oameni dragi alături. Vă pup!